Seara aceea avusesem o zi lungă la universitate, dar cele câteva cești de nechezol băute m-au ajutat să rămân concentrată. Eram obosită, dar foarte mulțumită, pentru că reușisem în sfârșit să închei un proiect la care muncisem ca un hamal, eu și colegul meu. Lucram bine împreună, dar uneori mi se părea că încerca să se apropie prea mult, deși știa că sunt căsătorită. Anumite comentarii, eu rog. I-am luat la revedere de la grupul de colegi cu care eram în troleibuz. Au fost foarte drăguțe că m-au așteptat ca să putem pleca împreună. Când am coborât, ploua și vântul sufla destul de tare. Acum regretam că nu mă uitasem la meteo. Prin urmare, nu-mi rămânea decât să-mi strâng pardesiul pe mine și să mă les pasul. Abia așteptam să ajung acasă și să-mi scot pantofii, dar mai întâi trebuia să ridic fusta de la croitoreasă, care fusese suficient de drăguță cât să accepte această oră târzie. Dureau picioarele, dar plăchisem un salariu pe acești pantofi făcuți la comandă și aveam de gând să-i port. Eram totuși foarte entuziasmată, pentru că știam cât de bine lucra această doamnă. Mă gândeam, o voi putea purta la următoarea cină, soțul meu. Cred că se va potrivi perfect cu pantofi. Ați ajuns la povești. În dimineața zilei de 5 mai 1971, Ioana, o locatară a unui imobil de pe strada Stupini, a ieșit în curte să întindă rufele. Plouase torențial cu o seară în urmă, iar ea trebuie să aștepte dimineața pentru a le pune la uscat. Cufundată în gânduri și cu privirea în pământ, de teamă să nu se împiedice, femeia a pășit încet, până aproape de sârma de rufe. Însă, ceea ce a fost dat să vadă a făcut-o să scape coșul din mâini. După ce s-a dezmeticit, a fugit în casă și a sunat la poliție. O jumătate de oră mai târziu, polițiștii sosiți la fața locului au descoperit cadavrul unei femei cu părul blond, aflată cu fața în jos, cu picioarele desfăcute și cu abdomenul sprijinit pe 3 cărămizi. Anchetatorii au stabilit că aceasta fusese lovită de mai multe ori în cap, cu un obiect contundent, iar trahea îi fusese secționată. Pe unul dintre sâni și pe un omoplat avea imprimate urme de mușcături. Judecând după petele de sânge de pe trotuar și din curte, s-a concluzionat că victima fusese atacată în stradă, iar corpul îi fusese târât în grădina din spatele imobilului. Obiectele de îmbrăcăminte ale femeii erau tăiate și sfâșiate, iar pantofii și poșeta fusese regăsite în apropiere, așezate pe un gard de piatră. Intenția clară a autorului de a viola victima nu fusese îndeplinită, ceea ce i-a făcut pe anchetator să creadă că acesta fusese nevoit să fugă. Asasinul nu și-a însușit niciun obiect de la victimă, deși aceasta purta un ceas la mână, iar în poșetă avea bani și alte bunuri. În mâna și pe geanta victimei au fost descoperite fire de păr negru, iar pe îmbrăcămintea acesteia s-au găsit cruste și cheaguri de sânge. Sub cadavru a fost găsită o adeverință medicală îmbibată cu sânge, al cărei scris, din păcate, era șters. Crima era pasională, dată fiind natura ei brutală și oarecum personală. Urmele de mușcături, rănile profunde și extrem de violente, tentativa de viol, toate mărturiseau ură, frustrare, poate chiar răzbunare. Așadar, asasinul părea să fie cineva din anturajul femeii. Victima avea 39 de ani și era de profesie asistent universitar. Adeverința medicală s-a dovedit a fi piesa cheie în găsirea criminalului. S-a stabilit că aceasta fusese eliberată în martie 1971 de către Spitalul Studențesc. Nu putea aparține victimei și nici locatarilor imobilului de pe strada Stupini. Rezultă că nicio adeverință de scutire medicală nu fusese eliberată de la cabinetul doctorului Ieniștea pe numele acestora în acel an. Astfel, anchetatorii au formulat 2 ipoteze. Fie documentul aparține autorului crimei, fie prezența sa la fața locului era o coincidență. Pentru a verifica ipoteza principală, și anume că autorul era un cunoscut al victimei, s-a efectuat o analiză detaliată, în urma căreia au fost identificați 83 de studenți de la diferite facultăți. Se pare că aceștia primiseră adeverințe în luna martie a aceluiași an, la cabinetul de neurologie. Acest detaliu confirma concluziile raportului tehnico-științific,
care indică faptul că numărul adeverinței trebuia să conțină una dintre combinațiile de cifre 42, 47, 62 sau 67. Un student apărea, într-adevăr, pe această listă la poziția 21, având fișa medicală 347. În continuare, conform declarațiilor poliției și nu numai, am reconstruit evenimentele serii de 4 mai 1971. Cu o seară în urmă, o femeie blondă, îmbrăcată destul de elegant și purtând o poșetă pe braț, străbătea o străduță din cartierul Iancului. Ploua torențial, iar vântul sufla atât de puternic, încât chiar dacă ar fi avut o umbrelă, nu i-ar fi fost de mare ajutor. Femeia își privi ceasul cu un aer îngrijorat și grăbi pasul. Se gândea că persoana cu care urma să se întâlnească nu se va supăra și totuși se simțea puțin rușinată pentru întârziere. În același timp, o altă siluetă grăbi pasul, hotărâtă să ajungă din urmă femeia pe care deja o urmărise de câteva nopți. Aproape că s-a dat de gol când a călcat pe o crenguță uscată. Răsuflă ușurat. Femeia părea preocupată și nu-și întoarse capul. Acum însă, nu-și mai făcea griji că ea l-ar putea auzi. Era suficient de aproape încât să-i năbușe orice strigăt. Femeia a fost smulsă din gândurile ei de un sunet de pași venit brusc de foarte aproape. Cu degetele strânse inconștient pe marginea poșetei, dădu să se întoarcă, dar simți o durere intensă, ascuțită ca și cum ceva rece și greu s-ar fi prăbușit direct în mintea ei. Își pierdu ușor echilibrul, însă reuși să se întoarcă. Instinctul de apărare nu o părăsise. Femeia și înfipse mâinile în părul atacatorului, agățându-se de el ca de viața însăși. Deși acesta nu era cu mult mai înalt decât ea, avea o forță copleșitoare. Se smulse din încleștare și coborâ asupra capului ei ciocanul, odată și încă o dată. Sângele păta deja hainele amândurora și trotuarul. Bărbatul, satisfăcut că ea nu mai riposta, văzu o poartă deschisă și o târâ în grădină. Îi scoase pantofii și îi așeza alături de poșetă pe gardul de piatră de la stradă. Își înfipse dinții în sânul ei, după care o mușcă puternic de unul dintre omoplați. În mâna lui strălucea o lamă de cuțit. Deși intenția lui era să o decapiteze, după 2 lovituri reuși doar să-i secționeze trahea. Furia nereușită îi făcu să-i crească apetitul sexual. O întoarse cu fața în jos, îi desfăcu picioarele și îi puse sub abdomen 3 cărămizi găsite în grădină. Dar acest act asupra trupului lipsit de viață fu întrerupt brusc. Cineva deschisese o fereastră. Speriat, criminalul își culese ciocanul și cuțitul și o luă la fugă. Însă nu-și dădu seama că în frenezia sa un petic de hârtie îi căzuse din buzunar și ajunsese sub trupul femeii. Totuși, pentru el, noaptea nu se încheiase. Încă mai avea niște unelte pe care nu apucase să le folosească. Umblând bezmetic pe străzile pustii, văzu pe cineva. Femeia se întorcea de la schimbul 3. Lovitura a venit din senin, însă aceasta a reușit să scape când ticălosul îi căzu din mâini bara de fier cu care o lovea. Astfel, înfrânt și nesatisfăcut, înțelese că deocamdată trebuia să se întoarcă la cămin, înainte ca zorii să-l trădeze lumii. 3 săptămâni mai târziu, anchetatorii s-au deplasat la căminul studențesc numărul 6 din București, unde locuia studentul de la poziția 21 cu fișa medicală numărul 347. Acesta nu a fost găsit la cămin, însă, cu ajutorul administratorului, au deschis ușa camerei în care locuia și au început percheziția. Atunci suspectul, intrând pe ușă, a căscat ochii mari și a dat să fugă. A fost imobilizat însă de către polițiști. Respirând zgomotos, dar fără a scoate un cuvânt, a mușcat mâna unuia dintre ei și a încercat să scoată ceva dintr-o sacoșă pe care o purta pe umăr. Ulterior, în aceasta s-au găsit o toporișcă tip pompier și un cuțit de bucătărie. Mai târziu, a reieșit că acestea erau 2 dintre obiectele folosite la comiterea crimelor și tentativelor de omor. De fapt, crimele lui au început în 1970. Cu un omor, au continuat cu un viol, iar până la arestarea sa, acesta comisese în total 15 infracțiuni. 4 omoruri, unele însoțite de viol și tâlhărie, 7 tentative de omor, unele însoțite de viol și alte 4 furturi și tâlhării, atât din avutul obștesc cât și din cel personal.
Autoritățile au făcut peste 2500 de arestări în aproape 2 ani, până la depistarea acestui student mediocru, care ulterior a fost descris de specialiști ca fiind un inadaptat social, marcat de complexe de inferioritate și eșecuri sexuale. Rezultă că relația lui cu femeile era disfuncțională, manifestând timiditate și stângăcie în prezența acestora. Profund frustrat, bărbatul avea ca motivație obținerea unor senzații extreme legate de dorințe sexuale bolnave și nefirești. Era mânat de impulsuri sadice de dominare și manipulare a victimelor. Femeile erau atacate cu toporișca, mușcate de sâni și de coapse și violate după ce erau deja moarte. Modul în care și agresa victimele trăda multă cruzime, acesta practicând quasi canibalism, vampirism și având tendințe necrofilice. Toate acestea au fost săvârșite cu discernământ, așa cum s-a constatat în urma examenelor psihiatrice și neurologice, precum și a evaluărilor funcționale. Autorul acestor fapte s-a născut într-o familie în care violența domestică era la ordinea zilei. Mama lui era bătută sistematic de tatăl său, iar în final l-a părăsit pe acesta. Încă din adolescență, asasinul și-a creat un renume de infractor. În liceu a avut relații cu o minoră și a fost condamnat la 18 ani pentru furt. Și totuși, a terminat liceul în 1966, după care s-a înscris la Facultatea de Medicină Veterinară din capitală. Studentul, care rămăsese repetent de 2 ori, era văzut de colegi drept un introvertit cu un comportament cel puțin ciudat. Următoarea mărturisire a asasinului din timpul procesului avea să îi îngrozească pe procurori, pe anchetatori și pe toți cei prezenți în sala de judecată. Tata m-a îndemnat să nu mă mai tai, să găsesc o fată și dacă nu vrea să meargă cu mine să o lovesc și să o violez. Mi-a zis să iau bani de la femei, nu numai să le violez, pentru ca să cumpere casă, iar banii să-i dau lui, fiindcă pe el nu-l întreabă nimeni de unde are, că e salariat. Tata m-a învățat să merg pe ploaie sau să iau mașina, ca să nu vină milițieni cu câini și să mă urmărească. Tatăl a declarat în anchetă că într-una din vizitele pe care le-a făcut la cămin, a descoperit în dulapul din camera lui un costum de haine plin de pământ, dar și o pereche de izmene și o pijama murdare de sânge în dreptul picioarelor. Fiul i-a mărturisit atunci că, citat, s-a tăiat la picioare pentru a se liniști, pentru că are sânge prea mult în el. Mi-a arătat și urmele de tăietură de la ambele picioare. Am încheiat citatul. Pe durata procesului, inculpatul și-a mărturisit toate faptele, iar în declarația finală a cerut să fie iertat. Printre altele a dat vina pe o copilărie lipsită de bucurii, în care a suferit abuzuri din partea tatălui său, care consuma alcool și provoca frecvent certuri. În timpul acestor conflicte, el, pe atunci un copil, era certat și bătut. Într-o dimineață rece de octombrie, zângănitul cheilor a spart liniștea celulei. Paznicul a intrat, fără să spună nimic, cu o expresie serioasă pe față. L-a condus pe niște coridoare întunecate. Când au ajuns la ușa mare, aceasta s-a deschis cu un scârțâit prelung. Aerul rece l-a izbit din plin. A făcut câțiva pași și a simțit cum atenția tuturor era îndreptată asupra lui. Un grup de oameni stătea la câțiva metri, nemișcați, cu priviri împietrite. Paznicul a oprit și i-a legat mâinile la spate. L-a tras mai aproape și a pus un sac pe cap. Totul s-a întunecat. Respirația i s-a accelerat, iar mintea i se învârtea. Disperat, a început să se miște în jurul stâlpului de care era legat și a încercat să-și sfâșie hainele cu dinții, apoi a strigat: să fie adus tata, căci el este vinovat, vreau să trăiesc! A mai țipat: vreau să trăiesc! A vrut să mai spună ceva, însă vorbele i-au fost oprite în gât. Gloanțele și-au găsit drumul către el. Acesta a fost sfârșitul unuia dintre cei mai mari criminali în serie din istoria României, Ion Râmaru. Este supranumit vampirul din București sau criminalul blondelor. Născut pe 12 octombrie 1946 în Corabia, județul Olt, a fost executat la penitenciarul Gilava în ziua de 23 octombrie 1971 de un pluton format din 3 ofițeri. La doar 11 zile după împlinirea vârstei de 25 de ani. În același an, tatălui Râmaru, vatman la un depou ITB din București, a fost arestat de 3 ori în legătură cu crimele fiului său.
Conform declarațiilor lui Ion, acesta ascunsese în casa tatălui său obiecte de preț și bani ce aparțineau victimelor. Deși cele menționate au fost găsite în locuința acestuia, tatăl a fost eliberat, deoarece în România tăinuirea săvârșită de o rudă apropiată nu se pedepsește. Mi-aș fi dorit ca lungul șir de vești nefericite să se fi terminat aici, însă ceea ce urmează să vă spun vă va tulbura profund, așa cum a tulburat și pe mine. Un an mai târziu, tatăl lui Ion Râmaru a decedat căzând din tren, în timp ce încerca să treacă dintr-un vagon în altul pentru a scăpa de controlor. În timpul examinării cadavrului, au fost recoltate impresiunile digitale, palmare și plantare ale acestuia, în scopul efectuării unui studiu dermatologic complex. Concluzia finală a fost că, citez, punctele de coincidență stabilite erau suficiente pentru o identificare precisă. Râmaru Florea era autorul crimelor săvârșite cu 28 de ani în urmă. În anul 1944, Florea a comis 4 crime și o tentativă de omor în București. Modus operandiul său a fost aproape identic cu cel al fiului său Ion. La acea dată, asasinul nu a fost descoperit, iar crimele au fost clasificate ca fiind comise de un autor necunoscut. Fiul său Ion declarase la proces, citez, în urmă cu un an, tata m-a văzut cu o fată și mi-a zis atunci că el, dacă ar mai fi tânăr, ar trece-o printr-un fier și pe urmă ar viola-o. Mi-a spus că și el în tinerețe a făcut așa cum mă învață pe mine să fac și nu l-a prins, iar pe mine dacă mă prinde nu are să-mi facă nimic, fiindcă sunt bolnav. Tata mi-a mai spus și că dacă ar prinde o fată în mașină ar pune-o în cârlig. Nu vreau să spun că tata e vinovat întru totul, dar are și el o mare vină, că m-a învățat să fac ceea ce am făcut și eu n-am putut să rezist la aceste îndemnuri. La acel moment, aceste acuzații au fost negate de Florea, iar cum anchetatorii nu au avut nicio probă care să lege de crimele din 1970-71, au fost nevoiți să renunțe. Și totuși, poate că nu au renunțat. Poate că Florea nu a căzut din tren, ci a fost împins. Putem spune 2 doamne și amândoi. După toate acestea, femeile din București s-au simțit libere și în siguranță să se plimbe pe străzi din nou. Această poveste are la bază fapte reale, însă din respect pentru victime și familiile acestora, unele nume și detalii au fost schimbate. De asemenea, unele scene sunt dramatizări menite să ofere context și să ajute la înțelegerea evenimentelor. Rămâneți cu povestea. Vă aducem alta.